Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube, eu sunt Magda și, după cum vedeți, am ajuns într-un final la Sibiu, dar pentru Junk Journal August nu știu cât voi mai avea eu timp să fac, însă săptămâna asta cât voi sta aici, voi încerca să fac în fiecare zi câte o lucrare, să vedem dacă ajung la cele 12 lucrări pe care le are Shanuki pe canalul ei. Eu oricum o să vă las linkurile la toate videoclipurile pe care le are, așa că dacă vreți să faceți și nu neapărat numai în august și în continuare puteți să faceți. Dar astăzi o să fac al patrulea prompt și mi-am adus aici toate hârtiile și tot ce am nevoie, așa că o să încep în forță. Tot săptămâna asta vreau să încep să fac perdeaua pentru atelier, pentru că nu se mai poate, bate soarele foarte rău aici și îmi cam afectează lucrările, deci trebuie neapărat să mă apuc de perdea. Așa că o să urmeze și un weekly vlog, cred, sper, vom vedea. O să aleg o hârtie din acest jurnal de artă, pentru că vreau să folosesc hârtiile acestea pe care le am în jurnalul de artă. Și cred că voi folosi o hârtie normală, mă gândesc chiar aceasta. Apoi în videoclip folosește background-uri din acelea din reviste, de la reclame, dar eu am acest dosar, și folosește culorile albastru și verde, cred, din câte mi-au aminte din videoclip, dar o să văd ce culori am predominante prin aceste hârtii pe care le am eu aici. Și am și albastru, o să le pun deoparte și o să văd exact ce voi folosi. Acestea sunt hârtiile pe care le-am găsit. Aveam nevoie să fie puțin mai mari, așa că bucățile acelea micuțe nu le-am luat de acolo. Diverse culori de albastru, văd că am mai mult albastru decât mov. Dar am luat și caietul acesta de la Pepco cu 3 lei și are hârtii colorate, așa că o să rup o hârtie din aceasta cu mov și cred că nu voi mai rupe cu albastru pentru că am destule nuanțe de albastru și vreau să văd dacă nu e și un mov mai puternic. Și mai am caietul acesta pe care l-am luat de la magazinul chinezesc, tot așa, numai că astea sunt mai groase și are movul acesta spre siclam. Să încerc să văd, poate folosesc o bucată din el. Și eu cred că ajung pentru această hârtie pe care o am.
O să fac pe jumătate de foaie, pentru că așa face și acolo. Și atunci mă gândesc că pot fi mult mai micuțe benzile acestea. Ok. Acestea sunt toate bucățile pe care le-am tăiat. Dacă mai am nevoie o să mai tai din hârtiile acestea, dar nu cred că voi mai avea nevoie. Și nu știu dacă vă amintiți sau câți din voi ați făcut în școala primară acele carpetuțe din hârtie. Eu mi-au aminte că le făceam la școală și chiar îmi plăcea foarte mult să le fac, așa că tot videoclipul ăsta mi-a adus aminte de toate lucrurile acelea pe care le-am învățat în școala generală. Și așa că acum o să ne întoarcem înapoi la copilărie. Trebuie să rupem bucățile acestea. Nu cred că trebuie să fie chiar egale. Din câte am văzut, nici ea nu le-a avut egale când a făcut atunci. Așa că le rupem la ochi așa. Să fie cât de cât lungi ca să le putem îmbina între ele. Astea sunt deja tăiate la dimensiune, cât de cât. Pentru a avea un contrast, o să rup și niște hârtie din aceasta pe care am găsit la țară un dosar și din dosarul acela am luat o hârtie scrisă din aceasta ca să fie puțin contrast. Și vreau să fie cu scris totuși, cât de cât. Oare pe partea elaltă mai mult? Cred că ajung toate hârtiile acestea. După cum ați văzut,
sau nu știu dacă știți, eu o să vă spun totuși. Hârtia, când o rupi, are o anumită greutate și pe partea aceasta lungă nu se rupe chiar corect. După cum ați văzut, are porțiuni unde se rupe definitiv și nu ai cum să obții toată lungimea, dar pe porțiunea aceasta scurtă este foarte ușor de rupt, așa că o să încerc să mai tai totuși din aceste bucăți. E foarte complicat, nu înțeleg de ce e atât de complicat, nu mi-amintesc să fi fost așa complicat pe vremuri, dar cred că ori e din cauza lipiciului sau nu-mi dau seama de ce nu se duc nici hârtiile până unde ar trebui. Una nu trebuie să fie chiar perfect, dar totuși, măcar să stea la locul lui. Și bineînțeles că am greșit aici, dar asta este. Nu mai am ce face. Și cred că m-am prins cam cum funcționează toată treaba. Dar trebuie lipite pe măsură ce înaintezi. Ok. Nu înțeleg ce am reușit să fac aici, că aici am înțeles, am plecat aiurea, dar aici n-am plecat și totuși este chestia asta. Aș putea să vin cu pătrate din alte culori peste. Da. O să văd cum repar, dar o să continui acum să vedem ce s-a întâmplat aici. Am reușit să termin
Cred că știu care a fost problema. Nu le-am pus primele drepte și apoi a trebuit să inventez tot felul de chestii. Aici o să lipesc pătrate în zonele în care nu am reușit să pun ce trebuie. Așa arată, o să o las așa pentru că oricum va fi acoperită de culoare și cred că nici nu voi folosi toată chestia asta. Cred că e prea mică. O să adaug acum gesso și o să dau cu gesso peste tot. Și cred că o să acopăr în mare parte chestia asta pentru că mie nu mi-a ieșit chiar atât de perfect, după cum ați văzut. Nu cu asta. Trebuie o pensulă plată, dar deocamdată nu o găsesc, așa că o să folosesc ce am. Deja sunt 35 de grade în atelier, așa că o să mă grăbesc, stau cu ușa deschisă, de asta sunt atât de multe zgomote. După ce s-a uscat, Shanuki folosește tifonul acesta, numai că eu am luat de la SH și bucățile acestea de material pe care n-am dat nimic și mă gândeam să folosesc și una și alta. Și cred că așa voi și face. Foarfeca mea se vede că am tăiat toate acele flori cu ea, pentru că nu mai taie aproape deloc. Ok. Și lipește deasupra aceste bucăți din aceleași hârtii pe care le-am folosit în această țesătură. Arată ok, nu știu exact cum arată, că nu-mi dau seama. Să pun de desubt. Ca o textură așa.
cred că arată bine așa. O să încerc să lipesc materialul acesta cu lipiciul acesta de craft glue. Zice că lipește și materialul, apoi vom vedea. O să mai dau cu mai mult alb pe margini pentru că mi se pare că nu intră în background-ul acesta alb prea mult. Cred că trebuie mai degrabă un acrilic, pentru că gesul acesta este destul de transparent. Da? Fluturașul acesta este din hârtie din aceea subțire din revistă, așa că aș vrea să îi îndoi aripile și pentru asta trebuie să-l lipesc pe carton ca să fie mai puternic. Așa că o să folosesc tot cartonul acela grena sau grena spre mov. În videoclip mai colorat, dar la mine destul de aglomerat totul, așa că nu voi mai da cu nicio culoare. Așa arată floricelele pe care le-am lipit și am îndoit și acest fluturaș pe care o să-l lipesc doar pe mijloc. Ok, și am găsit acest cuvânt prin tăieturile acelea pe care le am. Am căutat destul de mult până să găsesc un cuvânt care să fie și puțin în culorile acestea pe care le am. Și pentru că aici este porțiunea cea mai mare de alb, o să-l pun aici. Și am cumpărat de la Pitești creionul ăsta acuarelabil, că cel pe care l-am folosit era din setul acela și n-am vrut să îl distrug, așa că o să-l folosesc pe acesta. Nu am lăsat să se usuce lipiciul și că am intrat în acest citat, dar asta este. Așa arată.
Și așa arată toată lucrarea. Mă bucur că am folosit ce aveam. Mai am de lucru la toată această țesătură. Dar interesant procesul. Dacă faceți așa ceva, să-mi arătați și mie să vedem ce iese. 3 ore jumătate au trecut ca să fac toată chestia asta. Cel mai mult mi-a luat să caut diverse lucruri pe care vreau să le folosesc. Citatul acesta, cred că o jumătate de oră am căutat după el și futura și ce am vrut să mai pun. Și da, și țesătura asta mi-a luat iar foarte mult. Așa că 3 ore jumate, destul de mult, dar asta este. Am găsit o chestie ca să faci timp de 15 minute orice fel de artă, dar dacă asta mi-a luat 3 ore jumate, vă imaginați că nu mă bag la așa ceva. Însă da, acesta a fost videoclipul de astăzi. Acum o să mă apuc de editat partea a treia și asta îl veți avea mâine. Iar mâine vom face altceva, să vedem. Eu oricum am început să fac și lucrarea aceea cu toate hârtiile pe care le aveam colorate, dar lucrarea aia, cred că, videoclipul acela cred că o să-l avem săptămâna viitoare, că trebuie să lucrez la astea. După cum se vede, și acum este 3:30 și sunt 37 de grade în atelier. Leșin. Așa că mă duc să intru în casă să mă răcoresc. Și noi ne vedem în videoclipul de mâine. O zi faină!